Salut, sunt Cosmin de la Playbike. Astăzi vă voi prezenta cum putem monta un cauciuc pe o jantă fără a folosi leviere. De foarte multe ori când folosim leviere, le mai ciupim camera și ne stricăm o zi de dat. Janta din construcție este prevăzută cu un canal pe mijloc, iar noi dacă vom pune orice parte a cauciucului pe acest canal, cauciucul va intra foarte ușor pe jantă. Când punem cauciucul pe jantă, trebuie să avem grijă și de sensul de rotație, așa, de sensul de rotație al roții, cel care este pus de fabricantul cauciucului. Se trece la montarea cauciucului pe jantă. Noi dacă îl poziționăm pe centrul jantei, el va intra foarte ușor. Camera am umflat-o în prealabil pentru că ne va ajuta foarte mult. Se va așeza foarte ușor în cauciuc și nu vom avea probleme cu răsucitul ei să se taie în timp ce ne dăm. De obicei atunci se întâmplă să ne strice ziua de dat. Tot timpul trebuie să avem grijă cauciucul să începem să-l montăm de la valvă, pentru a nu avea probleme cu ruperea valvei. Se așează, în prima fază se așează cât intră, după care revenim cât mai aproape de valvă și presăm pur și simplu cauciucul spre centrul jantei, iar el va intra foarte ușor. Trebuie, bineînțeles, avut grijă valva când iese din jantă să fie perpendiculară pe jantă, pentru că atunci nu se poate tăia din cameră. Trecem la umflarea roții, după care montarea e pe bicicletă și ieșit la dat cu bicicleta. Până tura viitoare, spor la pedalat și o zi bună!